Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Recunoaștem că lucrurile vizibile, ne spune Scriptura, lumea asta care o vedem a fost creat din cuvântul lui Dumnezeu. Așa că lucrurile nevăzute, intangibile, au creat această lume văzută și tangibilă care o vedem. Și atunci realizăm superioritatea intangibilului, invizibilului, asupra lumii vizibile și tangibile și percepute din simțurile noastre. Autoritatea este un lucru tocmai intangibil, invizibil. Și totuși, cu autoritatea lui Dumnezeu, pot controla, pot influența lucrurile din lumea vizibilă și tangibilă. Un exemplu e cel care l-am văzut ieri în Ioșua 10. Cu această autoritate invizibilă, cu această mentalitate invizibilă, Iosua a oprit soarele și lună. Noi, astăzi, ce oprim? Dacă vrei să testăm ce nivel de autoritate avem, trebuie să testăm ce suntem în stare să oprim. Nu. Că așa e ușor să ne însușim o autoritate de fapt care nu o exersăm, dar să o spunem prin cuvinte, să o spunem prin cărți, cu avem, ok. Dar la un moment dat trebuie să ne oprim și să zicem, ok, dacă o avem cu adevărat, ce suntem în stare să oprim? Iosua a oprit soarele. Noi ce suntem în stare să oprim? Ilie a oprit ploaie. Noi ce suntem în stare să oprim? Aș continua. Să arăt în Scriptură că cei care au avut autoritate, un aspect al autorității spirituale, este capacitatea de a opri. Ce suntem în stare să oprim? Care sunt lucrurile care, cu toată încredere, putem zice stop și știm că se oprește? Care sunt lucrurile care tu știi? Dacă spui stop, se vor opri. Asta e mentalitatea de soldat. Un soldat știe ce va asculta de ce spune. O să citesc un text repede. Repede, adică în câteva minute. Dar ieri vorbeam de a dezvolta o mentalitate de soldat, o anumită mentalitate. Și această mentalitate, un aspect, trebuie să fim conștient de lucrurile care știm. Ăsta dacă vine, ăsta dacă spun, se va opri. Am autoritate să opresc asta. De obicei iau exemplu politiști. Un polițist știe când este în combinația lui, știe ce poate opri. Știe când voi fluiera sau vă ridica din mână, ăsta se va opri. E conștient de autoritatea care o are și mentalitatea lui este în armonie cu autoritatea lui. Știe, dacă fac asta, se va întâmpla asta. Eu te întreb, care sunt lucrurile care tu le știi? Dacă faci așa, se întâmplă așa. Dacă faci așa, se oprește asta. Care sunt? Acolo vezi care ți este autoritatea actuală. Hai să citim un text în Luca. Luca 7.
și cu ajutorul lui Dumnezeu săptămâna viitoare înaintăm cu Aman, Estera, nu că acum nu am înaintat, acum înaintăm să înțelegem și să folosim autoritatea care am primit. Luca, ok, Luca 7, versetul 2. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Un sutaș avea un rob la care ținea foarte mult și care era bolnav pe moarte. Fiindcă auzise vorbindu-se despre Isus, dar din nou, o mică paranteză, n-a auzit vorbindu-se despre Isus că Isus este un bun învățător. Dacă ar fi auzit doar că Isus învață bine, învață despre împărăția lui Dumnezeu, nu l-ar fi căutat. Dar aici, când Biblia zice, a auzit vorbindu-se despre Isus, i s-a spus că Isus vindecă. De aceea s-a dus la el. Nu ar fi rău să mai spunem la oameni că Isus vindecă. Că poate unii îl vor căuta pentru asta. Mai întâi. Dar apoi se vor îndrăgosti de el pentru că e pur și simplu extraordinar. Exact cum persoanele din orașul, femeia samariteană, au venit și au zis la femeie, acum nu mai credem că tu, pentru ce ne-ai spus tu, l-am văzut și știm că este Fiul lui Dumnezeu sau recunosc că este Hristos, da? Tot așa. Poate vin pentru că au auzit că Isus vindecă. E ok. Dar când vor gusta că Domnul este bun, unii din ei, din toată inima, se vor întoarce la El. Da? Deci nu strică din când în când să mai spunem și asta, pentru că este adevărat. Dacă spun că Isus vindecă, o să am spus că sunt mincinos? Sutașul a trimis la el pe niște bătrâni ai iudeilor ca să-l roage să vină să vindece pe robul. Acestea au venit la Isus, l-au rugat cu tot din adânsul și au zis, face să-i faci acest bine, căci iubește neamul nostru și el ne-a zidit sinagogă. Isus a plecat cu el, dar nu era departe de casă, când sutașul a trimis la el pe niște prieteni să-i spună, Doamne, nu te mai osteni atâta, pentru că nu sunt vrednic să intre sub acoperământul meu. De aceea nici nu m-am socotit vrednic să vin eu însumi la tine. Aș putea zice ce smerenie. Cât de, cum să zic, nevrednic se vedea el, dar cât de mare îl vedea pe Domnul Isus. Și e important să avem și această, cum să zic, reverență. Da? Isus nu este prietenul tău, doar dacă El vine și îți spune asta. Dacă El personal ți-a zis asta, atunci mă scuz, retrag ce am zis. Dar în rest nu este prietenul nostru. Este Domnul nostru, deci trebuie să existe această reverență, da? Când ne apropiem de El. De aceea nu m-am socotit vrednic să vin eu însumi la tine. Acum ajungem la autoritate. Și zi o vorbă și robul meu va fi tămăduit. Căci eu, care sunt sub stăpânirea altuia, am sub mine stăpânire ostași. Și zic unuia, du-te și se duce, altuia, vino și vine. Și robul meu fac cu tare lucru și îl face. Când a auzit Isus aceste vorbe, s-a minunat de sutaș. S-a întors spre norod care mergea după el și a zis, vă spun,
că nici chiar în Israel n-am găsit o credință atât de mare. Mentalitate de soldat. Mentalitate de soldat. Soldat au anumite calități care plac lui Dumnezeu. Știai asta? Uite, sunt două persoane la care Domnul Iisus spune asta. Sau cel puțin la care laudă credința lor. Este acea femeie sirofeniciană, dar nu știu dacă la ea Domnul spune, bine, poți să verifici, dar cel puțin la acest om ce este deosebit, Domnul zice, nici în Israel, la acea femeie, dacă nu mă înșel, zice, femeia, credința ta este mare. Dar la acest om, Domnul zice, nici în Israel n-am găsit o așa credință. Există ceva la soldat care, anumite lucruri care Dumnezeu iubește la soldați. O să-ți dau doar un alt exemplu. În Faptele Apostolilor există un alt soldat care Dumnezeu l-a iubit, se numește Corneliu. Faptele Apostolilor 10, în Cezarea un om cu numele Corneliu, sutaș din ceata de ostașă numită Italiană. Bineînțeles, omul era cucernic, temător de Dumnezeu, dar vreau să-ți arăt că era un soldat. Când Evanghelia trebuia să ajungă la neamuri, Dumnezeu a dus-o în casa unui soldat. Da? Nu este, cum să zic, nu e o întâmplare. Soldați au strategii de expansiune, de cucerire. Și lumea pagană, ca să zic așa, trebuia să fie cucerită de Evanghelie. Primul loc unde a ajuns Evanghelia la Namo a fost în casa unui soldat. Frate, soră, înceapă să dezvolt o mentalitate de soldat. Hai să mă întorc la Luca 7. Luca 7. Seigneur. Mentalitatea lui de soldat a transpus anumite principii din armata la lucrurile spirituale. Și a zis, eu sunt, și ai văzut unde a început, el zice așa, căci eu care sunt sub stăpânirea altuia. Nu a început mai întâi să vorbesc de cei care sunt sub stăpânirea lui. De ce? Pentru că în principiul autoritate, exersezi autoritate când tu însuți ești supus autorității. Eu însumi sunt sub stăpânirea altuia. Am sub mine ostaș. Și zic unuia, du-te și se duce. Altuia, vino și vine. Și omul meu fac cu tare lucru și îl face. Omul acesta cu mentalitatea lui de soldat știa că autoritate se exprimă prin vorbe, prin instrucțiuni, prin ordine. Și cel care are autoritate n-are nevoie să facă efort. Adică când da un ordine, trebuie doar să vorbească. Și cei care sunt sub el, sub autoritatea lui, trebuie să asculte. Nu se așteaptă să se întâmple altceva. Mentalitate de soldat. Apropo, în care armata ești? Da? Și în care, dacă mă întorc la Faptele Apostolilor 10, a zice în care armata ești și din ce ceață de ostaș faci parte. Suntem în armata lui Hristos. Ceața de ostaș numită italiană e biserica ta locală sau cum vrei să o numești.
Și una din probleme, o altă problemă care o avem, în loc să fim ceața numită italiană și cealaltă ceață numită nu știu ce, dar apoi să înțelegem că până la urmă suntem în același armată. În creștinismul modern, ceața italiană se luptă cu ceata nu știu, romană, ca să zic așa, da? Dar sunt din același armat, dar se bat. Cum putem înainta așa? Cum putem să avem impact așa? În fine, mentalitatea de soldat. Vezi? Dacă, de exemplu, ai o mentalitate care o numesc eu democratică, adică faci tot ce îți stai cap și folosesc greșit textul care zice în Hristos suntem liberi, da, liberi de puterea aparatului. Liber de toate constrângerile legi, dar nu liber să ne facă ce ne taie capul. Însă, în creștinismul modern, mulți oameni sunt adunați într-un loc, așa zis, biserica sau biserica locală, dar 80%, 90% sunt electroni liberi. Așa îi numesc eu, electroni liberi. Adică sunt individualiști, adică fac ce vor. Nu respectă direcția în care, să zic, armata se duce. Nu respectă instrucțiunile date de, să zic, general sau colonelul sau comandatul armatei. Nu, sunt electroni liberi. Vin la biserică, se bucură de ce se întâmplă, de așa, dar nu se implică cu nimic. Sunt electroni liberi. Fac ce vor. Ascultă-mă, cu astfel de atitudine, n-ai cum să manifesti autoritatea spirituală. De ce? Pentru că tu însuți nu ești supus unei autorități. Fă tot ce vrei. Și este o problemă. Unii nici nu sunt supus autoritatea Domnului. Să nu mai zic de altceva. Nu. Avem nevoie să fim supuși Domnului și apoi cei care slujesc Domnului și ne conduc în această batalie și în această cucerire, acest plan de răspândire a împărației lui Dumnezeu pe pământ. Mentalitatea contează foarte mult. Și îmi place de acest soldat. A înțeles un principiu, pentru că era soldat din armată, un principiu care l-a trăit pe pielea lui. Și când a văzut pe departe pe Domnul, a zis dacă eu pot să poruncesc la slujitorul meu, fă asta și va fa. Omul acesta e autoritatea supremă. Deci dacă trebuie doar să poruncească, slujitorul meu să fie bine, n-are nevoie să se ostenească, să vină până aici, să intre în casă, să pună mână, nu. Mentalitatea lui, modul lui de a gândi, a făcut să experimenteze puterea Domnului Iisus la alt nivel. Și dacă mentalitatea acestui soldat l-a ajutat să experimenteze puterea Domnului Iisus la alt nivel, în sensul că, de exemplu, pentru Petru când soacra lui era bolnavă, Domnul Iisus a trebuit să meargă acolo, să intre, să-i ridice, să ia de mână și să o ridice și să o vindece. Și pentru mulți alți, Domnul Iisus s-a dus pe loc, a atins și a vindecat. Dar acum este Domnul Iisus, puterea lui la alt nivel. Fără să vină unde este bolnav, fără să pună mâna pe bolnav, la distanță, să vindece. E alt nivel. Ce l-a ajutat pe acest soldat să experimenteze acest alt nivel era mentalitatea lui.
Dar acest lucru funcționează și invers. Dacă mentalitatea unui om poate să le ajute să experimenteze puterea Domnului Iisus la un alt nivel, mentalitatea unui alt om care este greșită poate să le împiedice să experimenteze chiar și puterea Domnului Iisus care o manifestă în mod normal. Mentalitate. De aceea cel rău care știe cum funcționează aceste lucruri a avut grijă să lovească în modul de gândire prin tot fel de idei, învățături și așa mai departe, încât mentalitatea multor copii lui Dumnezeu să fie incompatibilă cu manifestarea puterii Domnului Iisus. Mentalitatea. Vrei să exersezi autoritate, trebuie să dezvolți o mentalitate de soldat. Pentru că în armată, dacă vrei să vezi un loc unde autoritate nu este doar o poveste sau niște vorbe, dar în mod practic, du-te la armată. Unii dintre voi ați făcut armata și știți despre ce vorbesc. Bine, cel care vă vorbește se bucură că a scapat, n-a făcut armata, dar am cunoscut cei care au făcut și ce mi-au povestit, am zis, ce bine nu am fost acolo. Că majoritatea dintre ei mi-au povestit cum când ești nou, superior folosesc autoritate cam nu neapărat pentru bunul mers al cum să zic al cazernei, nu știu cum dacă se numește așa, sau o fac și pentru asta, dar și pentru într-un fel a se bate joc de cei care sunt noi, cum ar veni. Da? Și zic bine că nu mi-ar fi plăcut să experimentez partea asta, oamenii să folosească autoritate pentru a-și bate joc de tine și a te chinui. Dar uite, în lumea oamenilor se întâmplă. Dar un lucru, soldat înțeleg autoritate. Și poate ar fi bine să dezvoltăm acest mod de gândire. Nu suntem un club social, suntem o ceață numită una cu tare, altă cu tare, care aparținem armata marele lui împărat biruitor Iisus Hristos. Sunt încă multe de spus, dar vom, cu ajutorul lui Dumnezeu, luni, continua să vedem ce se întâmplă cu Aman, cu Mardoheu și acolo modul cum procedează el, o să avem multe lucruri de învățat, dar o să închei spunând pot manifesta o autoritate mai mare, dar va trebui să vezi care este mentalitatea ta, cum gândești. Și sunt anumite, s-ar putea să fie anumite renovări de făcut. Pentru că fără mentalitate de genul ăsta, fără mentalitatea lui Iosua, fără mentalitatea acestui sutaș, nu pot exersa autoritate în mod eficient. Pentru că autoritatea începe mai întâi prin modul de a gândi. Dumnezeu să te binecuvânteze.